Salutare și bine v-am găsit! Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Ovidiu și în acest vlog o să ne jucăm. În acest joc o să ne jucăm joc cu tiruri. Îi dăm continuu. Și în acest joc este vorba, noi suntem un șofer de tir. Și da. Hai să înceapă. Așa. Hai că a început. Da, nu mai am benzină. Așa că trebuie să te ieși. Așa. Hai să tragem vreo 20 de like-uri. Dacă se poate și strângem și, cum să zic eu, 20 de abonați. Pentru a face cât mai mult posibil. Hai să ne luăm o de-asta. Și haide! Îi dăm talpă. Hai să vedem. Loading. Și dau aici yes. Stați așa că e publicitate. Uite aici. Dați aici, după aceea dați pe X. Știți? Și după aceea dați aici close. Și aici o să înceapă parcursul. Cum ar veni. Eu trebuie să iau în partea asta. Acum. Cu filmez. Și haide să-i dăm bătaie, pentru că avem nevoie de... Bă, ce de... Bă! Uite. Aici este și radicale ferată. O să-i pun frână. Și haide. Îi dăm tare. Bici! E bine, știu că e perioada asta. Când trebuie să faci. Stai așa. Aici ți apare loading pentru că ați intrat în alt sat. Am plecat în Cluj acum. Cred. Așa cred că am plecat de Cluj. Aici mergem cu 100. Aici avem niște o parcare. Acolo mi arată z. Înseamnă că putem să dormim, dar ne trebuie info. Fiți atenți. Nu pot. Dar să, dacă o tragem aici. Știi? Știți? Haide. Și v-aș ruga să strângem chiar 20 de like-uri, serios. Pentru ăsta este primul meu vlog de gaming. E bine, ăla de pe TikTok a fost șters, dar nu cred că știți. Asta eu conduc periculos, din păcate. Am văzut la colegul meu că și-a făcut canal. Să vă duceți și pe la el să vedeți ce a făcut. Ăsta este primul meu vlog de gaming. Bine, eu nu mă bag eu cu melodii, dar bine, eu știu
din câte știu, eu conduc periculos mereu când am viteză. Așa făcea și la celelalte jocuri. Da. Și aici vedem că este... Uite, aici avem cărăm amândouă. Ăsta eu ales... Nu știu, eu opresc, nu știu de ce. Să-i dăm așa. Mergem. Da, mai bușit ăsta. Hai să-i dăm bici. What the fuck? Da, să vrea. Gata. Și hai de la drum. Și da. Să treceți și pe la colegul meu, care are și el canal. Eu m-am apucat acum pentru că n-am avut perioade și trebuia să mă apuc de acum, că ieri n-aveam cum, că eram nu știu ce. Și da, am zis că fac astăzi. Ia, fiți atenți. Hai. Ați auzit? Da, așa e. Poți să trimiți mesaje, poți... Da. Mesaje, gen... Da, vreau să dați like și comentariu. Da. Dați comentariu cu ce joc mai vreți să joc. Cu... Mai am eu un joculeț. Bă, nu știu dacă o iau bine. Că linia de pe bord acolo, nu cred, sau bord, sau cum se numeau, da? Nu cred, ba da, hai gata. Și a revenit un pic, are bug-uri, nu știu de ce. Dar să continui și cu jocul ăsta. Momentat era să mă răstorn, dar a ținut, Doamne. La un moment dat am crezut că m-a trezit motorul. Sunt... Băgam ea și mereu mi se întâmplă asta. Dar mereu mi se întâmplă, oare? Sper să strângem like-uri. Că vreau. Vreau să strângem doar 10. Hai cu 20. Știi ce zic? Știu dacă e primul, dar la 20. Place. E bine, colegul meu începea de la 10, dar eu încep că la 20. 130 îmi zice acolo. Și o să-i dăm bici. Acolo dăm bici. Fiți atenți. Nu știu cât îi dă, dar eu îi dau. Cred că e 89. Nu poate trece de 89. Se băguiește la 90. Dai dă, mă. Știi cum? Chiar dacă e bun. Acum eu stau în trenul ăla. Vă dați seama că eu stau în tren? Hai să ne dăm așa. Iar nu v-am spus, e din nou loading. Să văd dacă mai filmează. Am aici ăla care îmi zice că dacă filmează și nu filmează. Și da. Trebuie să intrăm pe sensul ăsta pentru că așa ne zice GPS-ul. Și da. Hop. Hop, aici ne dă pe jos. Pe jos. Era să mă răstorn acolo. Bine, nu știu.
Ce naibii? Vreau să încerc pe tabletă, că acolo aveam o serie de Minecraft. Făceam serie de Minecraft, vă arătam mecheră. Da, na, nu s-a putut pe tabletă, pentru că, cum să vă explic, cumva trebuia să, cum să zic eu, habar n-am. Da. Tot cu farming, tot cu aerotrack ăsta. Dar bine, nu cred că o să mai... Bine, o să mai continui. Ui, dar... Totuși, dacă sunt plecat... E bine, n-aveam cum să fiu plecat pentru că... Cum să zic eu... E coronavirusul și trebuie să stăm în casă. Bine, eu am curte, deci pot să mă distrez, dar totuși trebuie să stăm în casă. Eu mă ies din când în când. Tot, tati, oare mă întreb unde-i mami? Iar plânge. Bă, dar nu știu de ce. Of. Asta vreau să vorbesc cu el, dar nu pot. Hai să-i dăm aici, stop. Striguruș. Îi dăm cu spatele, că vreau să știu. A, e verde. Ne aprindem și la bord luminile. Așa, oprim. Văd. Ce? O să opresc mai așa. A. Dar o să-i dăm și semnalizare. Că o dăm încolo. Știu. Văd că am ajuns. Yay! Autopark, yes. Că am ajuns aici. Și acum cine a dat ăștia la firmă? Ne-a dat o de-asta. Hai să mergem. Este foarte mult, foarte... Lasă benzina și nu merge, că trebuie info. Și eu n-am info, din păcate. Să am partea asta. Sau așa. Hop. Uite, cam așa trebuie să iau. Și hai să încep. Să vedem dacă mai filmează,